Au fost efectuate un număr de 50 de controle, sunt constatate abateri la 10 unități de vânzare cu amănuntul, aplicându-se număr de 10 sancțiuni, v-am spus, în valoare de 12.000 de lei. Principalele neconformități constatate au fost manipularea produselor alimentare cu încălcarea normelor sanitare veterinare, depozitarea necorespunzătoare a produselor alimentare, cât și neetichetarea conform legislației în vigoare. Din fericire, abaterile au fost remediate pe loc și nu a fost nevoie ca inspectorii DSV să treacă la aplicarea unor sancțiuni mai dure, cum ar fi suspendarea activității sau retragerea mărfurilor de la comercializare. Le recomandăm consumatorilor să achiziționeze produse de origine animală și non-animală numai din unități autorizate înregistrate sanitar-veterinar, să nu cumpere de la comercianți ambulanți niciun fel de tip de produs alimentar, de aici mă refer de la băuturi alcoolice până la carne și produse din carne, pentru că acestea sunt nesigure, necontrolate, neverificate.